Rondelul coroanelor nepieritoare de Alexandru Macedonski. Coroane-n veci nepieritoare, dintre frunzișurile mari ale bătrânilor stejari, mi-așterne umbra sub picioare, ducându-mi pașii solitari pe sub pădurea cântătoare. Coroane-n veci nepieritoare simt în frunzișurile mari. Aleea e în apus de soare, se urcă flăcări tot mai tari și se răsfrâng scânteietoare printre copacii seculari, coroane-n veci nepieritoare. Aceasta este o înregistrare Cărțiaudio.eu. Această înregistrare este citită cu respectarea legislației în vigoare pentru Cărțiaudio.eu. Copierea, repostarea, multiplicarea, vânzarea, închirierea și sau difuzarea publică a acestei înregistrări, fără acordul scris al Cărțiaudio.eu, constituie infracțiune și se pedepsește conform legilor în vigoare. Pentru noutăți, vă invit să vizitați site-ul www.cărțiaudio.eu și să ne susțineți cu un like, subscribe și follow pe canalul de YouTube Cărți Audio. Vă rugăm să-i susțineți prin donații pe naratorii voluntari ai acestui canal și site. Vă mulțumim și vă dorim audiție plăcută în continuare.